Asta e a mea? Pentru ieri. Aha. Și mâine, tot la ora asta? Da. Bine, bun. Bună dimineața. Bună dimineața! Undeva aici rearanjează un Audi. Un cablaje. Da, a desfăcut un pic aici să ajung de la cablajul ăsta. Păi, va trebui să desfac tot ca să ajung la cablaje. Da. După ce facem o distribuție de 7 de pe final. Ia uite-l, forță. Să rearanjezi mușchii. Ligamente alea, mușchilate, iau. Nu, că ai Carina aici. Salutare! Da? Bună dimineața! Ați terminat cu BMW-ul, a apărut un Renault. Da, din păcate. Din fericire. Avem un Renault. Și acum Urmează un Passat adevărat. Ai un Passat și 2003 știu. Vezi să te dei cu tot ce vrei, mă, el știu. Dar nu e Passat. Deci o să fac niște Bă, e un documente. Passat pe steroizi. E un Passat. E pe steroizi. Bine, un pic sub Passat, nu Din anumite puncte de sub vedere. un Passat gri cu bară spate cu bară Nu, drumată. sub ăla nu e. Da, mă. Deci ca motorizare. Am o bucată de talon și o bucată cheie. Aia e Ca să cheie de vadă și Volkswagen? stickerul. Da. Volkswagen, tati. Volkswagen, das Auto. După ce dau trăpoia, îți dau o drăsă și până mai gata. Hai că era. Salutare! Și Salutare! salutare și bine ați venit la mulți ani. Cu ce începe, Manu? Dă buget. Sărăchie. Da. 1.9 130 Da. bară spate cu mandou cromat. QEXA. Câi exact, nu știu cum, ar mai trebui să fie comun teoretic cu A8-ul, codul ăsta de motor. Tu are ceva asemănător, numai că nu e exact același cod. Da, în sfârșit cu codul de motor, ideea e că împarte aceeași platformă cu Bentley, se pare mașina asta. Da. Sunet la viteză mai mică, sunet la viteză mai mare, sunt de făcut frânele, revizia la cutie, pare să fie o mică problemuță la cutie, dar cel mai bine să începem cu o probă de drum. Bă, altceva? Așa a pasat. Îi dăm, da? Dă-i! Frumos! Ai loc? Bă, ești nebun! Ai loc? Da, cred că am loc să stau și lângă banchetă. Uite, mă! Din ce an e mașina asta? 2010? 11. 2011. Bun, deci o mașină 2011, atenție, BMW. Mașină 2011 are nivelul de la apă, uite la aici. Temperatura nu nivel. Temperatura, scuze, nivelul de temperatură. Ai temperatură la ulei. Și Baterie. bateria. Dă o îndurere de treabă, e cât de greu să pui niște ceasuri. Du-te, mă. Asta, da. Gata, l-am închis. Și s-a închis ăsta. E sub 0 Și s-a închis. și s-a închis. Având în vedere că e un Phaeton, îl voi filma din spate pe Dragoș, pentru că da, e loc. Ok, care ar fi problemele pentru care mergem la o tură? Clientul s-a plâns că la 100, 110, 120, în momentul în care îi dai kickdown, adică vrei să depășești sau ceva, când face trecerea pentru inferioară, o face foarte brutal sau se chinuie să-și dea inferioară. Odată, o altă chestie la fel, la viteză constantă, 100-110, se aude un sunet ciudat. Clientul a zis că se gândește oarecum la ceva legat de cardan. Mergem să vedem care sunt sunetele și problemele și după aia o să venim să ridicăm pe elevator și facem constatare.
DSP a prins un bord. Ce-o fi cu el? Despre asta chiar nu știu nimic, n-am primit detalii despre așa ceva. Când nu auzi mai nimic de afară, începi să auzi tronconeala din interior. Da, e oarecum normal, având în vedere că toate astea sunt din plastic și au foarte multe mecanisme, având motorașe de închidere-deschidere, aici mai apar probleme de gen. Claxonează, nu-l ierta! Se duce acasă, ne claxona la nevastă, îl bate nevasta. Cum bă, nu te-a claxonat nimeni în trafic și ai fost degeaba? Mă, să n-auzi tu camionul care trece pe lângă tine. Să fii așa deconectat de sărăcie. Da, adevărat. Aș că ți-ai pus dopuri cu hârtii de 500 de euro. Să mor. Bă, da, frumos se așează. Nu simți viteză. Bă, sincer, în momentul ăsta zici că stai pe loc. Sau merge așa, nu știu, la consum. Am simțit cum s-a lăsat botă, ești nebun. Îți coboară ea mașină. Da, pentru că simte că ești la viteză și o face mai aerodinamică. Da, sincer, suntem la viteză de autostradă, și anume 130 la oră. Și mașina nu se simte că are 130. Chiar nu se simte. Cred că ce se aude acum... Suna un rulment. Și de kickdown normal, aia mă supără cel mai tare. Chiar mă așteptam să simtă ceva de regulă. Deci acum are treabă și 131 la oră. Și... Mașina nu se simte nimic. Nimic nu se simte. Nu simt, bă, niciun șoc în cutie, ce mă enervează. S-a încălzit? Da, mai cald, apa e 90, uleiul în motor e 90 și el. Mai bine 100. Da? Deci problema care e? La 120 când îi dai kickdown, Ar zis că se întâmplă ceva, ca și cum ar uita să schimbe sau să chinuie să schimbe sau... Numai că nu face deloc. deci ai 100, ești de 6, dai. Ce ai, mă? A dat și 4. S-a dus direct în 4. Deci merge foarte bine. A dat și 5 și 4 și le-a dat lin. Pentru schimbul de ulei la cutie am vorbit deja, pentru că a fost făcută o cerere la un serviciu, nu zicem mai de mult de atât. S-a făcut schimbul de ulei, doar că s-a făcut doar gravitațional, adică s-au scos 3 litri și s-au băgat 3 litri. El 3 litri de ulei are trecut în factură, în deviză. Și cutia... Cutia are 12. Da, un pic mai mult. În 6 direct în 4 și nu se simte nimic. Momentan acum o să coborâm și o să scadă, dar la mers constant 120, 596. Ceea ce mi se pare exagerat de mic. În 3 în 4 simt o mică, nu știu, îngreunare așa când schimbă. Dacă ai ceva fonduri Da. și îți place să mergi Trebuie să te liniștit, gândești la partea de sisteme opționale și chestii de genul lane assist și camere și tot felul de chestii, că sunt oarecum primele încercări. Nu chiar primele, dar sunt la început și nu sunt atât de avansate și sunt scumpe. În caz că ai probleme cu așa ceva, sunt scumpe. Adică nu e neapărat o mașină de buget pe care poți să o întreții cu
revizii și atât. Asta sau una 8. Același motor. Același an. Nu știu ce să zic. Vezi că e dificil de... Da, nu pot să zic în momentul ăsta, nu pot să fac o comparație între ele. Poate are cineva dintre cei care se uită sau a avut și una și alta și poate să ne lămurească. Da. De ce ai alege asta în loc de A8? Vorbim Sau- de mașini second hand, că asta nu se mai produce. Sau invers. Sau invers, de ce un A8 și nu asta? Mă bag eu. Ce zici? Mai mult loc am păzat? un frigider aici. Dar câte mă ușe? Bă, ajută mai frigiderul, mă, ești nebun și cu ușa deschisă. Bă, da, dacă are atâta loc în spate, oare... Are. Bă, sincer, e un portbagaj normal. Nu poți zici că e ceva super mare. Aproape cât ăsta e la Audi, la A4 meu. E un pic mai mic ca ăla de Passat. Da. Deci e și... Dar nu poți să compari locul de în față, ești Da, e nebun? mai mic un pic decât la Passat, dar e decent. Jack mode. Jack, mă. Ăla e. Gata? Să vedem ca lumea, nu? Zic. Am văzut niște olio. Olio. Ăsta așa? Da. Uite mă că e dat să lucească, nu are... Da, nu știu. Am auzit povestea asta. Interesant. Ia. Olio. Și vine de sus. În jos. Nasolică? Da. Vreau să facem noi prima dată. Wow. Ia, te-ai dus acolo direct. Te-ai dus la fântână, domnule. Îți lasă de schimbat uleiul cutie și... Vreau să faci spate și revizi. Wow. Bă, e... Nu arată rău. Că sunt strânse. De? Ce fraieră, nu sunt curc. Curățat. Ia să vedem dacă vedem data de producție. Nu există. Nicăieri. Nu? Deci am identificat filtrul, este un filtru AIP. Da. L-am găsit la un preț destul de măricel de 11 euro pe internet. Așa mult? Așa că, Dragoș, în banii ăștia nu mai e și dată de fabricație. În general, la filtrele de genul, există o variantă să găsim aici inscripționat cu o cerneală scrisă data 13 ianuarie 2022, 2020, la, sau se mai poate găsi pe partea de plastic undeva un cerc cu o săgeată și în jurul cercului scrise lunile și cu o săgeată care arată înspre luna respectivă în care a fost fabricat, să zicem 3, și lângă săgeată scris anul, gen 17, 18, 12.
toate astea pentru că au o durată de viață de raft Clar, da. limitată. De asta nu găsești pe toate piesele data, dar pe filtre o găsești. Da. Și un exemplu de filtru care are data trecută ar fi... Ăsta, dar numai că e înăuntru, dacă îi scoți pânza de aici, să nu glumesc, nu. Vă arăt filtrul original, care e făcut de Filtran, nu mai știu cum se numea, IBS sau ceva de genul se numea firma. Și scrie aici, 28 iunie și 2020, anul. Da. În rest, și uite și exact ce vorbeam, vezi? Nu știu dacă cât de bine se vede pe cameră, dar e un cerc cu o săgeată care arată spre luna a 10-a și lângă săgeată scrie 19. Acum, atunci a fost fabricat plasticul. Da. Când a fost asamblat tot a fost în 2020, în iunie. Mai are garnitură de la Sorg. Asta. Aia! Și a rămas înăuntru. Bine. Cum am făcut? Ai clipsat aici, alea pe o poziție. Venim cu farfuria. Platou de Revelion. Ce? A venit Alin. Da, mă. Bă, a pus mâna Alin. A pus mâna Alin pe Volkswagen. S-a desfăcut. Mă duc, am treabă. Să mă bate tata. Vai, ai. E un adaptor care se potrivește perfect aici, adică la gaură, doar că nu pot să-i prind șurubul și nici nu pot să-i pun clemă, să-i prind alte șuruburile cu clema pe care o am. Și am... Ai gândit-o și ai făcut-o. Da. Greu să las. Da, mă, dar a intrat. A intrat, eu știu acum dacă a intrat, dacă a intrat. Ce să-i facem? A intrat dacă a intrat, nu trebuie să-l scoatem acum. Scoatem mai încolo, că acum a intrat, a intrat. Hai să facem. Hai să o dată. A doua. Deci care e pe unde intri și pe unde iese? Ulei nou. Da. Cutii. Ok. Ulei vechi. Pe furtunul ăsta de aici de sus. Da. Nu se vede. Coboară prin ăsta. Așa. Și se duce acolo. Ok, adică s-a înțeles atunci. Dacă v-ați de ce a scurs uleiul vechi în bidon, aflați acum, Da. ca să măsoare. Care este... Aici? 3 și un pic. Da. Ideea e că mașina asta are un circuit destul de mare. Nu mașina, cutie. Și în tot circuitul ăla încape 9,8. Pune contactul. Așa. Pasul 2. Apasă frâna Da. și dă ok. Asta e uleiul ei. Aha, asta e uleiul... Nu, e uleiul ei și aici, și aici. Că aparatul momentan nu e în funcțiune. Aha. E doar un circuit în plus. Atât. Și acum mai bag uleiul nou. Îi bag un pic de ulei nou ca să pot să-i fac nivelul. Și acum a început procesul.
momentan scoate ulei și când o să bagi o să vezi că se scuite, vezi? Acum începe și bagă. Și asta e diferența dintre uleiuri, nou și vechi. Wow! 3000 V6 diesel. Aline, are curea la pompă. Deci este EA896 cu 4 lanțuri. Bine. Uaa! Perdea. A scăpat de minimă nebunilor. Deci astăzi e ziua lui Micu la Amigu. Da, mă. Și Micu fiind un băiat super, a trecut pe la foștii lui frați. E, așa data. Da. Să acceptă, să aprobă. Te mai primim probleme. Și acum frâne, care sunt foarte bune. De ce le schimb nu știu. S-au mers de toți banii cu frânele. Da. Am încercat să... How? Mixăm compoziția la turație maximă 3 minute. Și gata prăjitura. Uite mă, să pui și tu, mă rog, o banană în platourile astea frumos. Ultima piesă, ori 2. EPS, că e două. Ștergem un pic erorile de aici ca să... Că și-a luat câteva erori când a fost ridicate și am încercat să ascultăm rulmenți. Și șterg tot, îi dau ok și vedem după aia în ce stadiu sunt. Ce bun aici? S-au stins toate. Cum am făcut? Mașina deșteaptă. A ieșit din serviciu, a stins erorile. Deci, în concluzie, schimbări după schimb de ulei. Se simt mai bine un pic schimbările. Știi că am vorbit asta prima dată. Din 3 în 4 se simțea cam brutală schimbarea. În rest nu prea s-a simțit nimic în neregulă. În momentul ăsta nici din 3 în 4 nu mai simt nimic.
Cam asta a fost lucrarea la Phaeton. Acum, în încheiere, aș vrea să ne scrieți voi, jos în comentarii, ce opțiuni tari știți care mașina asta, pentru că are niște chestii foarte mișto, deosebite față de alte modele de Volkswagen. Și cel mai elaborat comentariu, nu e ziua păcălirii, nu? Nu e. O să primească un Volkswagen Fit, nu. Cel mai deosebit comentariu și cel mai elaborat, să zicem, o să primească un premiu, surpriză, dar nu zicem ce. Dar noi știm ce. Fără Wikipedia. Ba da, lasă-i să caute, dar să-l formuleze, adică să nu fie copy-paste, să se simtă amprenta voastră. Gata. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa!